Bine v-am regăsit la a doua parte din Coach Corner. Îl avem din nou alături de noi pe Alex, unde va continua discuția din prima parte. În prima parte am discutat despre eficiența antrenamentelor acasă, iar acum vom discuta despre ce exerciții să facem acasă. Alex, spune-ne, te rog, ce exerciții putem să facem acasă? Ce avem noi nevoie să facem acasă este să atingem toate grupele musculare. Ok. Nu recomand izolarea anumitor grupe musculare în home training, adică să ne orientăm antrenamentele către biceps, către triceps, către gambe, antebraț sau chestii de genul acesta, da? Pentru că nu sunt suficient de metabolice, ca zic, pentru organism. Nu solicită suficient de mult organismul ca să mențină niște rezultate pe care le-au obținut anterior sau ca să producă niște rezultate pentru cei care nu au făcut niciodată mișcare. Și atunci, practic, ce trebuie să avem în minte în momentul în care vrem să facem antrenamente acasă, când vrem să alegem exercițiile, este să ținem cont de categoriile de exerciții. Bun. Pentru că exercițiile se împart în categorii în funcție de grupa musculară lucrată sau zona corpului lucrat. Dacă ar fi să împărțim corpul rapid, am avea upper body, lower body, da? Avem trenul superior, trenul inferior. Avem zona mediană, corul, unde toată lumea își dorește să obțină rezultate, da? Și după aceea începem să împărțim anterior-posterior. Că facem exerciții pentru partea din față a trenului superior sau facem exerciții pentru partea din spate a trenului inferior și tot așa. Aici s-ar putea să se încurce oamenii. Pe cum împart? Stai că vreau să fac tren superior, vreau să fac brațe, de exemplu. Ok, vrei să faci brațe, din nou, nu recomand să izolezi brațele. Îți recomand să lucrezi spatele sau pieptul, pentru că în timp ce o să lucrezi spatele și pieptul, automat lucrezi și brațele. Și atunci am putea să o împărțim, ca să fie și mai simplu, pe tipul de mișcare. Avem mișcările de tracțiune, odată. Tracțiunea, pentru cine nu știe, este mișcarea care trag de sus în jos, da? De sus în jos. Este diferită față de mișcarea de ramat, care este tot o mișcare de tragere, dar trag din față în spate, da? Și atunci, practic, am nevoie să împart aceste două mișcări, pentru că fiecare solicită diferit musculatura. Dacă ar fi să ne uităm după aia care ar fi opusul mișcării de tracțiune și de ramat, avem mișcarea de împins, pentru că ce trebuie să înțelegem este că nu putem să lucrăm cu preponderență o singură mișcare, pentru că o să creăm un dezechilibru muscular și acest dezechilibru muscular o să se poată traduce după aia ori în accidentări, ori în contracturi musculare, ori în deficiențe posturale, da? Și ne trezim că stăm, nu știu, într-o poziție ciudată, dar noi vrem să avem spatele lat, de exemplu, și stăm în poziția asta, dar nu mai avem mobilitate în număr, nu mai avem rază de mișcare, nu mai avem nimic. Și mai avem și pieptul mic, da? Și spatele mare și pieptul mic. Și atunci, ca să fie echilibrat antrenamentul, trebuie să ne gândim imediat, ok, dacă vreau să fac ramat și tracțiune, ce pot să fac ca să compensez, să lucrez sinergic, să lucrez într-un mod armonios, să dezvolt într-un mod armonios. Și atunci avem mișcarea de împins la orizontală, da? În momentul în care împing din spate în față, și asta ar fi opusul mișcării de ramat, da? Și dacă ar fi să luăm ca exemplu o mișcare de bază de împins la orizontală, ar fi flotarea. Da. Da? Cea mai utilizată și așa. Și pentru a compensa și pentru a armoniza mișcarea de tracțiune, avem mișcarea de împins deasupra capului. Da? Cea pentru umeri. Ok? Și atunci, practic, dintr-o dată vedem cum se leagă logic exercițiile. Pentru că în momentul în care vreau să-mi concep programul de antrenament, mă gândesc automat, ok, dacă fac mișcarea asta, care este mișcarea opusă ei, ca să pot să armonizez Poți să ne faci un exemplu scurt? Da, haideți să facem un exemplu scurt. O să dau o metodă de combinare foarte utilizată în fitness, se numește supersetul. Supersetul ce înseamnă? Totdeauna alegi un exercițiu și după ce alegi acel exercițiu, alegi și o mișcare opusă acelei prime mișcări. Am avea mișcarea de flotare, să zicem că vreau să fac flotări. Bun, toată lumea face flotări. Acum mă duc acasă, fac flotări. Ok, câte flotări fac?
Nu poți să, cum ar zice Chuck Norris, le faci pe toate. Facem flotări și atunci automat în minte trebuie să-mi vină, ok, trebuie să fac și o mișcare de ramat. O să fac un ramat la TRX. Este cel mai accesibil accesoriu. Da. TRX-ul este acel accesoriu care se agață într-un punct fix și trage. Sunt două corzi, practic. Poate sunt oameni care n-au TRX. N-am TRX, ce fac? O să fac doar flotări. Nu. Îți iei frumos un prosop, îl agăți într-un punct fix. Ați văzut poate pe internet fazele cu băiatul ăla care a rupt ușa. Da? Reclamă la bandele astea. Așa. Agăți într-un punct fix și faci mișcarea cu un prosop mai lung, normal, înfășurat sau un cearșaf, îți găsești un accesoriu. Sunt multe variante, o să le prezentăm poate în niște videouri viitoare, practice. Cum putem înlocui accesoriile din sală cu antrenamentele de acasă. Ce avem acasă. Da, deci ăsta ar fi un exemplu clasic, combin flotarea cu mișcarea de ramat și automat avem două mișcări care ne dezvoltă armonios. Zona de core, adică de zona abdominală și lombară, aici nu trebuie să intru foarte multe detalii pentru că toată lumea știe, avem crunch-urile, avem crunch-uri abdomene clasice, lucrăm din diverse poziții, că sunt pentru mușchi oblici, că sunt poziții de, eu știu, pentru abdomenul inferior, pentru creșterea solicitării pe abdomenul inferior, în care ridicăm picioarele. Automat am făcut abdomene, care este mușchiul opus abdomenului, zona lombară și fesier. Da? Fesierul, în special fesierul superior. Ok, fac abdomene, fac extensii pentru spate. Da? Din nou, un exemplu de superset. Lucrăm 20 de crunch-uri, trecem imediat la 20 de extensii din poziție de culcar frontal, da? Și facem 20 de extensii pentru lombari. Din nou, o mișcare foarte bună. Avem poziția de planșă, în care trebuie să activăm voluntar abdomenul. Da? Și după aia pot să fac o planșă reverse plank, planșa pe spate, sprijin pe antebrațe și pe călcâie și din nou am intrat pe lanțul posterior. Da? Foarte puțină lume lucrează planșa inversă. Toți fac planșă, ok, dar ce faci ca să lucrezi și opusul acestei planșe? Este simplu, aici doar te întorci și faci planșa inversă. Ca să înțelegem și mai bine conceptul de ce este bine să lucrezi și o parte și cealaltă, fie că e stânga-dreapta, fie că e față-spate, pentru că multă lume se gândește, ok, dacă am lucrat stânga, trebuie să lucrezi și dreapta. E același lucru valabil și dacă am lucrat fața, trebuie să lucrezi și spatele. Nimeni nu se gândește la lucrul acesta. Da? Și atunci, simplu, am făcut o planșă laterală, automat o să fac și pe stânga și pe dreapta, că în mintea mea trebuie să dezvolt și cealaltă parte. Da? Dar trebuie să funcționeze, v-am zis, și față și spate, nu doar stânga-dreapta. Ok? Deci asta este logica din spate. Am mai rămas picioare. La picioare o multitudine de exerciții. Aici nu o să intrăm foarte mult în detalii și nici n-aș vrea cei care sunt acasă să-și conceapă antrenamente foarte complexe pe partea aceasta, ci mai mult să se gândească că au mișcarea de genuflexiune, iar opusul ei, care ar fi? Da, pentru că dacă ar fi să o luăm un pic logica, activare musculară, în genuflexiune lucrăm cu preponderență partea anterioară a coapsei, da? Deci quadricepsul. Și atunci ce facem ca să lucrăm? Femoralul, da? Partea de biceps femoral și fesier, care ar fi opus. Da? Și atunci simplu facem mișcarea de hip hinge. Încă nu am găsit în mintea mea traducerea. Poate unii din cei care ne privesc o să găsească traducerea să ne dea și nouă. A hip hinge, ca să înțeleagă toată lumea despre ce vorbesc, este acea mișcare în care din stând împing bazinul în spate și este din stând, duc bazinul în spate și ca o mișcare de balama la nivelul șoldului, da? La nivelul bazinului. Deci ăsta este hip hinge-ul, care este confundat de foarte mulți nu este confundat, este folosit de foarte mulți incorect. Folosesc foarte mulți oameni care nu știu să lucreze sau nu au experiență suficientă, folosesc hip hinge-ul în genoflexiune. Un lucru foarte periculos dacă avem și încărcare. Da? Dacă avem o încărcare externă, de să zice că avem o bară în spate, pe umeri, și fac și hip hinge-ul, automat eu duc greutatea care ar trebui să stea pe centrul meu de greutate, în loc să rămână pe centrul meu de greutate într-o genoflexiune corect. Împing bazinul în spate, da? Fac hip hinge-ul și ajung cu bara în față. Pieptul pe genunchi. Da? Și pieptul pe genunchi și wow, dar ce s-a întâmplat, mai pot să mă ridic. Ok, deci practic asta ar fi
mișcările pentru picioare, avem genuflexiunile, avem hip hinge-ul. Dacă ar fi să dăm și un exemplu, avem genuflexiuni normale combinate cu îndreptări cu un accesoriu, ori cu un elastic, ori îndreptări pe un picior, ori sunt o grămadă de variante. Bun, după cum știți, ne place să vorbim și să dezvoltăm foarte mult pe un subiect și noi ne atingem, să zicem, timpul, așa că o să încheiem partea a doua aici cu ce exerciții putem face acasă și o să continuăm în partea a treia ce accesorii putem să folosim ca să ne antrenăm acasă. Acolo unde Alex o să vină la fel cu o serie de exemple care să ne ajute, de unde putem să le procurăm, la ce să fim atenți și să ne ajutăm cât mai bine de ele. Alex, îți mulțumesc. La final de vorbă ne mai zici ceva? Am creat un program de online training, fitness online training, se numește Get Up. Da? Ridică-te, practic, ridică-te oriunde ai fi. Și prin acest program o să atingem toate informațiile pe care le-am dat acum, dar înmulțit cu 10, cu 20. Da. Deci acum, efectiv, noi am creat un lucru. Noi o să oferim celor care intră în aceste programe o multitudine de informații despre antrenament, stil de viață, alimentație, cum să abordeze, care e teoria din spate, cum să se măsoare. Noi o să-i monitorizăm în continuu. Deci este un program super complex. Complexitatea este în spatele programului, este în față. Cel care îl utilizează o să îl utilizeze foarte ușor, dar noi în spate o să fim cu foarte multe calcule și cu multe informații care o să le punem la un loc pentru a ajuta pe oameni să-și atingă cât mai rapid obiectivele. Mulțumim, Alex, din nou. Vă așteptăm cu partea a treia. Salutare tuturor! Ciao!